Pentru Kennedy. Vrem să lăudăm pe Dumnezeu, mai înainte să ne recomandăm sunt fratele Ilie, prezbiter în Biserica Filadelfia, din Castelul de Agoria Pavia, și suntem în prezența lui Dumnezeu la un botez nou testamental pe care îl vrem să-l facem în Vigevanul pe râul din Sinos și laud pe Dumnezeu ce am văzut bunătatea ta. Am văzut bunătatea ta cea mare, am văzut alinarea ta închisare și mă uit la privirea mare. Toate persoanele.
Asta iau și o Biblia să desfacem Sfintele Scripturi la Faptele Apostolilor, capitolul 8, acolo unde este Famenul Etiopian, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Mărit să fie Domnul! Dăm citire din textul acesta pe care este o binecuvântare a lui Dumnezeu pentru toți aceia care sunt pregătiți și hotărâți să încheie legământul cu Dumnezeu, așa cum a fost Famenul, așa sunt sufletele care astăzi, în ziua de astăzi, îl iubesc pe Domnul, se apropie și sunt hotărâți cu decizii să primească, să facă legământul acesta prin apă care nu este decât mărturisirea unui cuget curat că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos este Mântuitorul și dăm citire. Mărit să fie Domnul! Amin. Un înger al Domnului a vorbit lui Filip și a zis: scoală-te și du-te spre miază zi pe drumul care se pogoară spre Ierusalim la Gaza și care este pustiu. Filip s-a sculat și a plecat. Și iată că un etiopian, un famen, cu mare putere la împărăteasa Candace a etiopienilor și îngrijitorul tuturor visteriilor ei, veni la Ierusalim ca să îi se închine. Se întorcea de acolo și ședea în carul lui și citea pe prorocul Isaia. Duhul i-a zis lui Filip: du-te și ajunge carul acesta. Filip a alergat și a auzit pe etiopian citind pe prorocul Isaia. El i-a zis: înțelegi tu ce citești? Famenul a răspuns: cum aș putea să înțeleg dacă nu mă va călăuzi cineva? Și a rugat pe Filip să se suie în car și să șadă împreună cu el. Locul din Scriptură pe care îl citea era acesta: el a fost dus ca o oaie la tăiere și ca un mel fără glas înaintea celui ce tunde, așa nu și-a deschis gura. În smerenia lui judecata i-a fost luată și cine îi va zugrăvi pe cei din timpul lui? Căci viața lui a fost luată de pe pământ. Famenul i-a zis lui Filip: rogu-te, despre cine vorbește prorocul astfel? Despre sine sau despre vreun altul? Atunci Filip a luat cuvântul, a început de la Scriptura aceasta și i-a propovăduit pe Iisus. Pe când își urma ei drumul, au dat peste o apă și famenul a zis: uite apa, ce mă împiedică să fiu botezat? Filip a zis: dacă crezi din toată inima, te poate. Famenul a răspuns: cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. A poruncit să scape carul, s-a pogorât amândoi în apă și Filip l-a botezat pe Famen. Când au ieșit afară din botez, Duhul Domnului l-a răpit pe Filip și Famenul nu l-a mai văzut. În timp ce Famenul își vedea de drum plin de bucurie, Filip se afla la Azot, de unde s-a dus până la Cezarea și propovăduia Evanghelia în toate cetățile prin care trecea. Amin. Amin. Haideți să ne rugăm Domnului și după rugăciunea aceasta să ne rugăm pentru fratele nostru ca Dumnezeu să-i dea o ușă de cuvânt, să-i deschidă ușa și să ne vorbească după ce vom cânta Domnului o cântare prin fratele nostru diacon, care face parte din Biserica Apa Vie, da? Emanuel, unde este păstor fratele Bobby. Dumnezeu să-l călăuzească și să îi dea putere să ne vorbească prin cuvântul Domnului ce îi va pune Dumnezeu pe inimă. Până atunci vom sora Armeancă să laude o cântare împreună cu sora Jâna și cu surorile care sunt, iar după cântarea aceasta ne vom apropia de apă în care mergem să facem lucrarea Domnului Iisus Hristos. Lăudat să fie Domnul! Amin!
Murdesc că începeți cu telefonul. Fratele nostru, Dumnezeu să-l umplă cu putere și să vă dea un îndemn. Până atunci, vă las pe sora, vă invit să iau mărturisiri, în timp ce frate vă va vorbi din cuvântul Domnului. Vreau să trecem la lucrarea Domnului pe care Dumnezeu vrea să o facă. Lăudați să fie numele Domnului Iisus, binecuvântat. Lucrul acesta pe care se vede și vedeți cu ochii voștri, nu-l face omul, ci îl face Domnul. Lăudați să fie numele Domnului. Deci de n-ar fi fost Domnul, n-ar veni la Domnul Iisus Hristos. Nimeni a slăvit să fie numele Domnului. Pe baza credinței noastre ne-am adunat aici. Pentru că suntem totul un Hristos care ne întărește. Înainte de toate ne-au adunat și pe noi. La locul acesta, prin credință, prin Duhul lui cel Sfânt. Și cuvântul lui Dumnezeu, slăvit să fie numele Domnului, spune în Ioan, capitolul 3, cu versetul 16, 15 și 16. Spune în felul următor: pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că l-a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Mărit să fie numele Domnului. Amin. Acest lucru pe care Dumnezeu și-o trimis pe Fiul Său să moară pentru noi. Acest Dumnezeu pe care o trimis pe Fiul Său, care a lăsat cerul, slava, împărăția și a venit pe pământ pentru noi să ne ierte păcatele. Dar nu într-un fel care noi credem să ne ierte păcatele, mărit să fie numele Domnului. Înainte de toate trebuie să credem în acela pe care l-a trimis Dumnezeu. Înainte de toate trebuie să credem în acela pe care El a murit pe cruce în Golgota pentru noi. Trebuie să credem în Domnul Iisus Hristos, că este Fiul lui Dumnezeu, mărit să fie numele Domnului. Nimeni altul nu este ca Domnul Iisus Hristos. Nimeni altul nu este care lucră ca Domnul Iisus Hristos. Eu cred că lucrarea aceasta pe care Domnul și-a trimis pe Fiul Său, mulți l-au văzut din casele voastre și au înțeles că
că într-adevăr Hristos a murit pentru păcatele noastre, lăudat să fie numele Domnului. Dar trebuie un singur lucru să înțelegem. Nu putem să fim mântuiți până nu putem face un pas către Dumnezeu. Nu putem să fim mântuiți până când nu-L primim pe Domnul Iisus Hristos, anume cum mărit să fie numele Domnului. Vine Nicodim la Domnul Iisus Hristos, tot în capitolul 3, lăudat să fie numele Domnului, începând de la versetul 1, care spune în felul următor: între farisei era un om cu numele Nicodim, un fruntaș al iudeilor. Acesta a venit la Iisus noaptea și i-a zis: Învățătorule, știm că ești un învățător venit de la Dumnezeu, căci nimeni nu poate face semnele pe care le faci tu, dacă nu este Dumnezeu cu el. Drept răspuns Iisus i-a zis: adevărat, adevărat îți spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Nicodim i-a zis: cum se poate naște un om bătrân? Poate el să intre în a doua oară în pântecele măicii sale și să se nască? Iisus i-a răspuns: adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Ce este născut din carne, este carne, și ce este născut din Duh, este Duh. Nu te mira că ți-am zis, trebuie să vă nașteți din nou, mărit să fie numele Domnului. Deci atunci când vine cuvântul, trebuie să înțelegem că trebuie să ne naștem din nou. Atunci când vine Domnul la tine și te cheamă pe nume și te cheamă la o împărăție, este din pricina că Dumnezeu are o putere în Fiul Său, pentru că El este puterea, lăudat să fie numele Domnului Iisus Hristos. Și atunci Nicodim a înțeles că trebuie să se nască din nou, adică apa botezului, apa lui Ioan Botezătorul, care a venit să primească pe Domnul Iisus Hristos, lăudat să fie numele Domnului. Și lucrurile acestea, lucrul acesta care Nicodim n-a putut să înțeleagă lucrul acesta, pentru că era un om al legii, un om care nu știut că împărăția lui Dumnezeu este în Duh și în adevăr, nu în carne și în vederea ce vede omul și în puterea omului, ci este și în puterea Domnului care este Duh și viață, lăudat să fie numele Domnului Iisus, pentru că Domnul Iisus Hristos este viață, mărit să fie numele Domnului. Tot astfel, în Pamen, este cuvinte minunate pe care aici îl vedem pe Pamenul acesta, care a auzit despre Domnul Iisus Hristos, care avea dragostea despre Dumnezeu. Era un om, un ispravnic foarte mare la împărăteasa, care la porunca lui oamenii se închinau, oamenii făceau lucruri mari pentru el, dar el a înțeles un singur lucru, pentru că el are unul mai mare ca el care dă porunci. El are unul mai mare care trebuie să se închină lui Dumnezeu și avea dorința aceasta să ajungă la templul lui Dumnezeu, să ajungă acolo să se închine, să se întâlnească cu Dumnezeu, să se întâlnească cu Hristos, așa cum sora noastră a avut dorința aceasta să-L primească pe Domnul Iisus Hristos și să se închină doar lui Dumnezeu, mărit să fie Domnul. Această dorință era și în Pamen ca să înțeleagă că este unul mai mare ca El, mai mare ca puterile Lui, și Dumnezeul acesta al dragostei care și-a dat pe singurul Său Fiu să moară pentru fiecare, acest Dumnezeu a îngăduit ca Pamenul acesta să se întâlnească cu un ucenic al lui Dumnezeu, cu ucenicul Domnului Iisus Hristos, care a văzut toate minunile la Domnul Iisus, care a văzut toate învățăturile. Și ce a făcut Dumnezeu? L-a răpit în Duh și l-a dus chiar la Pamen, într-o căruță, lăudat să fie numele Domnului, mergând din căruța aceasta, torpindu-se de la templu, care nu a primit niciun rezultat de la oameni, de la templul din Vechiul Testament, și aveau rămas cu tristețe și au zis: vreau să mă pocăiesc, vreau să-L primesc pe Dumnezeu, dar nu înțeleg ceea ce trebuie să fac. Ca și Nicodim altădată, nu înțeleg la cine să mă duc și ce trebuie să fac. Dar singurul lucru care îl avea, dorința lui era mare către Dumnezeu. Citea cuvântul lui Dumnezeu, citea pe Isaia, prorocul Isaia. Și lucrul acesta este o lucrare de prorocie. Toți trebuie să credem în proroci, lăudat să fie numele Domnului. Așa cum și sora noastră o hotărât să-L primească pe Domnul Iisus Hristos. I-a spus Pamenul că după aceea, când s-a dus și i-a explicat cuvântul lui Dumnezeu și
Și chiar de la Isaia i-a spus lucrul acesta și a început ca să vorbească și a spus lui Filip în felul următor. La uită apă ce trebuie să fac. Ce mai mă împiedică pe mine lucrul acesta? De atâta dragoste care au văzut în Filip, de atâta putere care a fost în cuvântul lui Dumnezeu, au spus ce trebuie, ce mai mă împiedică și ce trebuie să mai fac. Nu-i nimic decât apă. Acolo trebuie să intri și să primești iertarea. Iertarea atunci când te scufunzi în apă, nu este doar o apă, ci te scufunzi în Hristos, adică mori față de păcat și învii împreună cu Dumnezeu, împreună cu Hristos. Și ești un cuget curat pentru Dumnezeu, un duh și adevăr. Ești viață, nu mai ești moarte. Ești viață în Hristos, mărit să fie numele Domnului. Cuvântul acesta pe care l-a făcut foame, a intrat în apa botezului. Ce mai mă împiedică pe mine decât să intru în apa botezului? Nimic altceva n-avea dorință. Și spune Biblia că după ce a ieșit din apa botezului, era plin de bucurie, plin de dragoste. Dar Filip nu mai era lângă el. Dar cel ce a rămas este Domnul Iisus Hristos. Lăudați să fie numele Domnului, căci în bucuria lui Hristos nimeni nu este în suferința ta, nimeni nu este în pacea ta, ca Domnul Iisus Hristos. El rămâne cu tine. Duhul lui Dumnezeu l-a răpit pe Filip și l-a dus la locul lui, dar Domnul a rămas cu el acolo și zic că tot așa să rămână și cu familia aceasta. Domnul Iisus Hristos, acel care l-a răpit pe Filip, în duh, acel duh, să rămână și cu sora noastră. Și El, Dumnezeu, care și-a dat pe singurul Său Fiu să moară pentru întreaga omenire, acest Iisus Hristos, să moară astăzi pentru ea, să învie în viață, lăudați să fie numele Domnului, pentru că El este viață. Dacă n-ar muri, dacă n-ar fi fost așa și nu a murit Domnul Iisus Hristos pentru noi, eu vă spun în felul următor, că n-ar fi fost învierea morților, dar eu cred că morți învie. De ce? Pentru că dacă morți învie, o învia și Domnul Iisus Hristos. Dacă cimitirul astăzi este gol, înseamnă că inimile noastre sunt pline. Gândiți-vă voi câte lucruri urâte aveam în inimă, avem în inimă, dar acest Dumnezeu care și-a dat pe singurul Său Fiu, a făcut o curățenie ca tu să intri ca famenul în apa botezului, ca să-L primești ca Domn, ca Mântuitor, ca Salvator, ca viață, ca dragoste, mărit să fie numele Domnului, dar să nu uităm un singur lucru, că Dumnezeu este un foc mistuitor, poți să-L iei de pace, poți să-L iei de dragoste, poți să-L iei de viață, dar ascultarea este cea mai mare care ascultă Dumnezeu. Dar să nu uiți în viața ta că Dumnezeu este un foc mistuitor. Ascultarea este cea mai mare jertfă. Lăudați să fie numele Domnului. Și vreau să vă spun singur lucru. Cu cuvântul acesta închei. Atunci când Dumnezeu și-a trimis pe Fiul Său, în 2 Corinteni, capitolul 8, versetul 9, spune, El măcar că a fost bogat. El s-a făcut sărac ca noi astăzi să fim bogați. În ce, fraților? În bunătatea Lui, în dragostea Lui, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuși. Porunca aceasta împlinește toate lucrurile. Îți încredințez lucrul acesta, sora mea, ca tu să faci lucrul acesta, pentru că Dumnezeu și-a trimis pe Fiul Său. Nu era bogat pământesc, dar era bogat în duh, viață și în adevăr. Ăsta este Domnul Iisus Hristos care ți-a dat viață astăzi. Eu, sora mea, te încredințez în brațul Lui și El, așa cum a făcut cu Filip și cu famenul acesta, așa să facă și cu tine, să intri în apa botezului și să-L recunoști ca Salvator și Mântuitor în viața ta. Și pe toată familia ta să o aducă Dumnezeu la pocăință, să înțeleagă voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Dau cuvântul fratelui meu, Domnul să binecuvinteze vecul. Amin. Amin. O să cânt o cântare, o strofă dintr-o cântare, vreau de astăzi stau mereu pe calea ta, și după care voi încheia și eu tot printr-un verset din Sfânta Scriptură, ca sora noastră să aibă învățăturii, nu că facem catecheză acum, deja sora noastră vreau să vă spun că știe cuvântul lui Dumnezeu, a urmat biserica,
are 14 ani sau 11 ani, de când să nu mă înșel, înaintea Domnului și la toți care aude de când sora, bărbatul ei este botezat în biserica pentecostală și a avut cuvântul, s-a dus la biserică și